am venit să verific lucrările și pe sectorul Șirineasa, știți, drumul de la Slăvitești până în DN65, intersecție Popești, am făcut lucrări și facem. Evident, o să intervenim la toate acostamentele. Acum suntem și facem covor asfaltic pe zona Șirineasa. Vom face drumul Boboc până la final, pentru că este un drum extrem de circulat. Ne facem datoria și facem lucrări pentru întreținerea și reparația și pe acest sector de drum județean important și circulat. La fața locului a fost prezent și primarul Ion Străinu, tot aici fiind stabilite măsurile care se vor lua pe această porțiune de drum care va fi reabilitată.